Salutare toată lumea și bine v-ați găsit la un nou episod de Minecraft. Să nu vă concentrați prea mult pe facecam, că o să tot apară un deget. De fapt, să știți că îl opresc. Gata, am oprit facecam-ul. Suntem pe această mapă, dar mai creăm un. Deci dați aici la vânt, la cent, în fine, nu mai contează. Și scrieți 999 sau 111 ce vreți. 999, dacă scrieți 999, vă dă lângă un sat. Și dacă scrieți 111, o să vă arăt. Adică rob. Și dacă scrieți dacă scrieți așa 111 done, dați creator și vă dă lângă o piramidă. Da, să-mi pun și o săgeată. Să-mi activez și bitcoins. Gata, mi-am pus săgeata mai bine. Așa. Acum. Da. Acum dăm pe a doua mapă. Da. Stați. Da. Nu. Am dezactivat ce nu trebuie. Nu. Mă scuzați, Dan, că ascultă prostii aici lângă mine și mă enervează. Așa. Da. Bună. Nu! Ce urât, ce urât, ce urât. E așa. Da, aici mai bine. Gata. Am reparat chestia. Lasă pe asta așa. Bine, mergem, tot merge. Deci ați înțeles cum e cu asta, da? Acum ne dăm a doua mapă. Aici. Bun. Ce dăduină. Na. Vrei bătaie? Lăsați-mă în pace, năsășilor. Mergem. Dăm aici de o fântână. Și ce găsim în fântână? Absolut nimic. Vreți să spun. Da. Cum am zis, nu găsim nimic. Care casă vreți să fie a mea? Eu o sugerez pe asta. What? Nu e lumină în ea. Pun eu acum. Ce... ieși afară din casa mea. Bă. Ăsta. Ce intri tu în casa mea? Da, de aici. Pleacă. Acum ne punem ușă frumoasă. Adică asta.
Așa. Mobilăm casa. Bam. Da. Da. Așa, foarte bun. Asta trebuie să o șterg. Da. Bine. Așa, punem 3-4 țări, punem, hai. Nu. Acela este al cel mai frumos. Da, din noi, da. Stimă. N-ai văzut-o, să... Vorbește și încă acolo. Deci te spargi de râs cu o fetiță cancă. Nu mai faceți așa! Da, da, da. Nu mă dau, lasă-mă. Stau lângă tătii cu tine. Dar nu mai faci. Te rog frumos. Mă dai de s-a rugat. Aoleu. Mobilăm foarte frumos. Hai, te rog frumos. Ia. Da. Bum, bum. Bum. Și... Bum. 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 O, foarte frumos! În fine, lasă decât acolo, nu. Nu. Ieși afară! Ei! Am omorât săteanul ăla. Și punem ușa de fier să nu mai intre nimeni în casa noastră. Ușa de fier. Și... Nu. Ce făcui, mă, eu? Așa, mutăm mobizenul mai sus. Acum, lumanetă. Punem ușa. Păi ești nebună că trebuie și tu pe acolo? Punem maneta. Da, merge. Dop. Cine e șmecher? Eu sunt șmecher. Și voi la fel. Așa, ce facem? Ce să facem? Ce să mai punem noi în casă? Punem aici câteva chesturi că suntem boși. Tum.
Bai, da. Tu, Dar lasă-mă să mă uit la ce vreau eu. Stai că vreau eu să mă uit. mă, ce Ești știu ce. fantastic, o sparg. Dar lasă-mă în pace că nu vreau să mă mai uit aici. Tu. Tu, Te rog frumos să mă lași în pace. la fel. Tu. Nu, mă, nu, m-am obișnuit. Lasă-mă, te rog frumos să mă uit și aici la ce vreau eu. Tu, Merg, bă. Gata. Uite cum să îi luna. Ce-mi place mie. așa, slăs. Nici nu mai merge. Tu, Am șters eu. tu, tu. Anca, nu mai faceți așa, că filmez. Mai loviți, Ati, să știi cu din. Ce frumos, da, ce frumos. Ca să-mi treacă 200 de ori să o Un bilă foarte frumos. 2. Așa. Ia. Te muși? Wow. Și... Wow. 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 Perfectos. Cu soie, nu. Patati. Da. Da, da, perfectos. Perfectos. Da. Păi, tot vin încoace. N-are rost să mai uit. Vei. Ce mică geamul asta. Patati. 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 Da, cum ia? Și că iar pierduși butonul de la ăla. Uite. Îl pun aici. Tu. Da, tati, când vii acasă. Mai târziu, tati, că cred că o să dormiți pentru tine. Bine. Așa, ce frumos am mobilat. Deschidem. O lăsăm deschisă, că nu putem să o închidem. Facem cum am făcut. Să văd ce facem. Putem să spargem de aici. Așa că... Aici. Stați un pic. Așa. Și aici încep să lărgim. Da, da, e foarte frumos. E chiar frumos. Nu, exact, trebuie mănânci mai jos. Ei, vorbești serios, nu mai am scări. Da?
Bă. Mă. Na, să mai intri tu în casă la mine. Pam, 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 pam. Că nu prea mult. Nu. Nu, că trebuie să fac decât aici, într-o parte. Acolo voi. Stupa. Haide, mă. Bă. Așa. Trebuie numai în partea asta. Nu știu. Da. Foarte bine până acum. Da. Bine, ia să vedem dacă sunt de level 30. Da. Bam. Perfect. Sunt de level 30. Yes. A protection pe toate. Da. Așa, continuăm normal. Ce armură pe. Foarte bine. Hai să ne luăm și târnăcop și din astea și suntem barosani.
Nu, stați că asta nu merge. Da, perfect. Fortune. Nu vreau un siltaj, măi! Uite, siltaj la potopăr, vorbesc serios. Da. Acum mai luăm încă o dată. Trebuie să ne dea bune. Trebuie. Nu. Siltaci 1, am breaking 1. Perfect. Și arnes eficient. Astea două le combin. Astea două le combin. Astea două le combin. Și acum mai facem iarăși. Asta de așa să-mi dispară. Mă scuzați. Vă rog să mă scuzați. Ce-am făcut? Bine, extrem de uper. Ce mă trebuie aici? S-a făcut zi și vreau să dorm în pat. Să din filmare și ne... Bun, m-am dat și eu pe Survivor, am uitat să vă zic. Înainte să opresc filmarea, că m-am dat și eu pe Survivor. Ieșim afară. Da, plimbare. Ia. Uitați cum dă el. Ia. Și cât de repede sparge asta, pardon. Nu sparge. Am ce să zic. Da, asta e cum sparge. Haide, mă, că n-are nimeni ce să facă. Măi! Voi vedeți? Cât de repede poate să spargă. În fine, hai să urcăm înapoi sus.
Da. Na bun. Iată părul cât de repede sparge. Perfect, avem un pom foarte aproape. Scheleți, hai să vă chiși în vrezi. Păi n-aveți ce să faceți, băi, lăsați-mă. Asta este. Păi noi dau eu difficulty 0. Mai cum... Naiba cum... Așa. Sparge foarte repede. Foarte, foarte repede. Hai să distrugem foarte mult pe aici. Nu mai am ce să fac cu lemn. Că mănâncă o bărat. În fine. Vreau să fac ceva de mult. În fine. Părem și eu facecam să vă zic când... Ah, da. Să dau difficulty 0. Am cam văzut un creeper acolo. Mi-e cam frică. Așa. Părem și eu facecam, dar nu știu cum. În fine. Bun, toată lumea, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și noi ne vedem data viitoare.